apară că o să primiți bifa pe... Cred că v-ați dat seama. Pe Instagram, da. Ca să primiți bifa, trebuie să mergeți aici. La contul vostru, da. Mă numesc Cristina Alicia Radu. Mai am un cont care mi l-am făcut acum 7 ore, dar n-avem noi treabă cu el azi. Cred că o să fac și un videoclip în care vă arăt pozele mele. Asta, poza asta. Da, sunt unele editate. Da. Cred că o să fac un videoclip în care o să vă arăt toate pozele mele, dar nu acum, că acum fac videoclip tutorial. Ok, deci dați aici la astea 3 linii, după aia dați la setări și după aia dați aici la cont. V-am și arătat unde trebuie să dați aici. Stai că aici la cont. După aia trebuie să dați aici la solicită verificarea. Solicită verificarea. Și aici o să vă spun despre BIF, ce e BIFA, sau pot să mai zici ecusonul verificat. Hai să vă citesc ce scrie. Ecusonul verificat este o bifă care apare lângă numele unui cont de Instagram pentru a indica faptul că acel cont reprezintă prezența autonică persoane publice importante, celebrități sau mărci pe care o reprezintă. Dacă trimiteți o solicitare de verificare, acest lucru nu garantează că vei primi un ecuson verificat. Da, știu că am vorbit cam repriză, dar așa vorbesc eu, repede. Ok, deci aici spune să puneți numele vostru complet, după aia puneți cunoscut ca editor, editez câteodată pozele, editez câteodată pozele. Am scris acolo editor de poze. Aici nu o să ne apară editor de poze sau editor de videoclipuri video. O să ne apară doar astea. Dar puteți să alegeți oricare. Eu să aleg music. Și aici o să vă roage să puneți o poză cu buletinul vostru. Dar mai bine vă zic să nu o faceți. Și mai bine intrați pe cum să zic, pe Google, scrieți acolo buletin, că nu vă doare mâinile să zic, nu vă doare mâinile, nu? Așa și acolo vă arată o grămadă de buletine care puteți alege. Eu l-am ales pe primul, dar cu toate nu era al meu, dar am făcut o poză și l-am pus aici, la fișier, adaugă fișier. Și aici o să vă apară pozele, dar noi nu avem treabă. Și dacă vreți, puteți să puneți acolo, alege un fișier, puteți să puneți, dacă vreți, buletinul vostru, dacă vreți, că eu nu vă oblig. Da, mai bine, pentru voi, puneți de pe Google. Așa, că nu vă doare mâinile să scrieți pe Google buletin. Ok. Și cei de la Instagram o să-ți trimite... o să vă trimită un mesaj că vrei primi un ecuson verificat sau bifa peste o lună sau mai puțin peste 30 de zile. Ok, mie mi-a trimis acest lucru. Da. Trebuie să caut iar. Uitați aici. Dar n-am primit doar acest lucru și am primit 2. Dați să scriu. Deci am primit pe... Ăsta a fost acum 14 ore de dimineață, l-am văzut de dimineață, dar eu n-am văzut acest lucru. Stai, să dau de iar. Unde mă? Uite-l aici. Ăsta a fost acum cam 4 zile, dar eu nici nu l-am văzut. Adică nici nu-l văzusem măcar. Așa. Deci am primit 2 mesaje. Deci de-abia aștept să primesc bifa. Da. Cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Pa!
Da, joc Gaga Living. Cred că nu vreau să dați cu Ed că joc Gaga Living. Gaga Living, da. Dar nu prea am jucat, doar mi l-am descărcat așa. Pa!